Justiția nu are casă la Sibiu. Iohannis are și... Iohannis are 7, la Sibiu n-are pentru că s-a mutat în scop de renovare a Tribunalului Sibiu și de 14 ani se tot renovează. De 14 ani justiția nu stă acasă, stă în chirie. Mă rog, a stat o perioadă și la armată. Când a venit comandamentul Corpului de Sud-Est, s-a mutat iarăși și a găsit o casă cu câteva zeci de mii de euro pe lună chirie. Și de mai bine de 6 ani se chinuie să expertizeze casa în care stătea. În momentul de față nu se întâmplă nimic acolo. Am arătat în niște filmulețe și cum arată Tribunalul Sibiu, cresc pomii pe el. Deci Iohannis nici măcar când era primar nu a dat o casă justiției, deși el o ducea foarte bine pe case, dar probabil că ar fi încurcat pe oamenii care cereau retrocedări, nu? Zic așa, mă gândesc oare cine a beneficiat de retrocedări pe aici? Iohannis. În sens, Iohannis, probabil că nu numai el. Iohannis nu mai era primar când s-a întâmplat chestia asta, dar Ministerul Justiției în diferitele guvernări pe premierii puși de Iohannis, aici suntem de fapt. A fost tot Iohannis. A fost tot Iohannis, da. Adică n-a fost decât decizia Ministrului Justiției ce se întâmplă cu Tribunalul Sibiu, iar Ministrul Justiției este numit de fiecare dată de către președintele nostru de 10 ani de zile. Și justiția a fost controlată de Iohannis în ultimii 10 ani fără niciun fel de îndoială. Este absolut rușinos că chiar la el acasă, Iohannis, cu atâtea case, n-a reușit să facă rost de o casă normală pentru justiție. La Sibiu este ultimul tribunal din seria tribunalelor din țară rămas în varianta de dinainte de renovări. Deci au fost renovate tribunalele pentru cei care nu știu sunt doar la nivel de județ, au fost renovate în toată țara, mai puțin la Sibiu. Este ultimul rămas nerenovat. Suntem ultimul județ din țara asta în care stă tribunalul într-o chirie. De dinainte de anii 2010, când s-a pornit un proces de renovare a tribunalelor. Deci suntem codașii codașilor în județul Iohannis. Poate dă Iohannis o casă. Poate face totuși o donație. Că mai dă nimic acum. Vedem acum casa lui Iohannis de la REA-PPS în care s-au băgat cât 5 milioane de euro s-au băgat în viitoarea casa lui Iohannis de la REA-PPS. Deci Iohannis, pe lângă că are 6-7 case, nu mai știu, eu am pierdut numărul, acum o să mai aibă și casa faimoasă făcută, vila făcută pentru el, cu alea 5 milioane de euro sau 6 milioane. De câte ori puteați renova? De câteva ori, probabil. Se renova dacă se făceau la timp lucrările, dacă nu creșteau prețurile la materiale, adică dacă chiar se terminau în 2011-2012, când erau programate să se termine, se renova liniștit cu prețul casei lui Iohannis de acum, fără niciun fel. Deci pentru Iohannis, REA-PPS-ul a reușit să facă în termen record și licitație și lucrări 5-6 milioane de euro, dar secrete. Dar pentru Tribunalul Sibiu nici vorbă. Pentru Tribunalul Sibiu nici vorbă, nici secrete, nici nesecrete, nici 5 milioane, nici nimic. Nu există la Sibiu, Iohannis are destule case, justiția nu are casă. Nu, și problema este că nu le plângem de milă neapărat nici judecătorilor, nici avocaților, le plângem de milă în schimb oamenilor care își caută dreptatea. Și care acum trebuie să meargă în justiția sibiană, într-o clădire veche comunistă, cu săli improprii, vara e cald, iarna este frig. Ca să nu mai spunem că asta costă statul român niște zeci de mii de euro pe lună chirie, pentru că tribunalul stă în chirie în momentul de față. E rușinos ca în Sibiu să nu fie în stare să facă un palat de justiție la nivelul la care e Sibiu, pentru că vedem cu toții că Sibiu a fost, este și a fost totuși un etalon de organizare a orașului, mai ales în zona asta de centru istoric, mai ales în zona administrativă, că sunt toate instituțiile acolo în centru. Totuși, justiția au lăsat-o total, nici măcar la urmă, au lăsat-o nerezolvată. Asta ca să ne referim doar la Casa Justiției. Nu mai spunem că, bun, restul sunt probleme la nivel național, nu sunt doar la nivel de Sibiu. Știm că durează termenele, știm cum se judecă, avem exemple, apropo de tine, cum se judecă și cum se rezolvă problemele în justiție și cum se referă justiția mai ales la un proces atât de important cum este cel electoral. Adică procesul electoral, mi se pare că într-un stat democratic este cel mai important proces pe care justiția ar trebui să-l trateze cu seriozitate,
ar trebui să rezolve eficient și rapid orice sesizare. Ori avem exemple și tu cred că poți să le dai cel mai bine despre cum tratează de fapt justiția sesizările sau contestațiile legate de procesul electoral. Păi, avem declarația lui Ciolacu de acum ceva timp în care spune că justiția merge foarte bine și să nu mai discutăm despre asta. Prin urmare, e vina noastră că discutăm despre asta. Nu? Totuși oamenii văd că durează orice fel de dosar în instanță durează enorm, practic nu se mai termină niciodată. Dosarele penale, bineînțeles, în general se termină pentru infractori, pentru că vedem dacă infractorii sunt așa bine îmbrăcați și cu gulere albe și sunt bine conectați în zona asta de administrație, trece timpul, se prescriu dosarele, mai o decizie de la CCR și atunci rămân cu prejudiciile și, așa cum spuneai și tu, bineînțeles, în zona asta de electoral, de drept electoral, vedem că am reușit să obțin o decizie de la Înalta Curte de renumărare a voturilor la europarlamentare, dar nu se pot renumăra pentru că nu mai are cine să le numere. Acum ne judecăm pentru a avea dreptul de a supraveghea procesul electoral cu oameni în secțiile de vot, pentru că au fost acele 500.000 de voturi pur și simplu anulate la alegerile anterioare. Și stăm exact în instanță și nu se întâmplă nimic și așteptăm probabil că ideea e să treacă alegerile și cetățenilor le trece viața efectiv și nu primesc justiție. Nu, și este foarte complicat în momentul în care tu ai un proces, îți cauți dreptatea undeva și o primești fie trunchiată, fie foarte târziu, când nu mai este niciun fel de soluție, de fapt. Da? Dacă te judeci 5 ani, și uite, am un exemplu de la Sibiu, în care un sibian s-a judecat 5 ani pe o problemă care poate să fie un pic derizorie. Da? Avea o mașină, o Dacia 1310, care e vehicul istoric până la urmă, Dacia 1310, sau ar putea să fie vehicul istoric. I-au ridicat-o de pe drum, s-a judecat 5 ani și, într-adevăr, a avut câștig de cauză după 5 ani, dar în ăștia 5 ani a cheltuit bani, a trecut timpul, mașina s-a deteriorat și mai mult, deci, practic, prejudiciul suferit de el nu a fost niciodată reparat. Știu, dacă este dosarul de care am citit eu, că a primit și o despăgubire foarte mică. Da, ceva de genul 7.500 de lei față de cei 20 și ceva de mii de lei pe care îi ceruse. Și da, care îi ceruse inițial. Care îi ceruse inițial, sigur că în 5 ani e cu totul și cu totul alta valoare. Asta nu este justiție, de fapt. De fapt, dacă tu ajungi să te judeci 5 ani de zile și la sfârșit primești parțial o fărâmă din ceea ce ai cerut, de fapt n-ai primit nimica de acolo de la statul român, care până la urmă este cel care trebuie să dea justiție cetățenilor. Da? Este parte din acel contract social. Da? Eu îți dau impozite, tu trebuie să-mi dai justiție. Nu primim nimic în schimbul taxelor și impozitelor. Ca să nu mai spunem că plătești taxă judiciară de timbru, de cele mai multe ori calculată cum o calculează și în același timp plătești și impozite. Până la urmă este un serviciu gratuit justiția sau este un serviciu pe bani? Întrebarea e pe banii cui, că în general e pe banii cetățenilor, pe banii noștri de fiecare dată. Și niciodată pe banii altora. Sibiu. Zi-mi cu Sibiu, zi-mi local. Ok, tribunalul, clar e necesar. Deci ce are nevoie cetățeanul în general? Are nevoie de serviciile publice, care sunt? Sănătate, de exemplu. Sănătate, școală, justiție. Sănătate. În principal, sănătate, da. Spitalul județean Sibiu este un spital foarte vechi. Este un spital, eu știu foarte bine, părinții mei au fost medici acolo, știu foarte bine cum arăta înainte și știu foarte bine cum arată și acum, pentru că arată în general la fel. În puține situații s-a făcut câte ceva în anumite secții, a depins foarte mult de șeful de secție cât a făcut și cât n-a făcut, dar nu s-a făcut nimic la modul coagulat, la modul centralizat, în așa fel încât să avem un spital județean nou. Avem, în schimb, un proiect de spital județean nou de câțiva ani, se discută despre el. El a fost proiectat conform unor nevoi. Nevoile astea se calculează la număr de populație ce va deservi acel spital județean sau regional și pentru că acel proiect avea un preț destul de mare, el avea o parte de acoperire din PNRR, dar trebuia găsit de către Consiliul Județean cofinanțare.
Nu s-a găsit această confinanțare în niciuna dintre guvernările care s-au perindat până aici. Ca atare, proiectul a fost scos din finanțarea de la PNRR, iar acum suntem în situația de a nu mai avea nimica, nici măcar perspectiva de a avea un spital județean, deși Consiliul Județean se străduie să-l micșoreze. Deci au început să scoată paturi din proiectul acela, au început să scoată secții, secția de pediatrie a fost scoasă din viitorul spital județean și, de fapt, în felul ăsta nu o să mai ai un spital județean. Pentru că el, așa cum am spus mai devreme, el trebuie să aibă un anumit număr de paturi, trebuie să acopere o anumită diversificare de servicii pe care o oferă. Ori soluția nu este să-l micșorezi în banii pe care îi ai, ci soluția este să găsești finanțare pentru ceea ce ar trebui să faci pentru cetățeni. Pentru că dacă mergem în varianta în care noi încercăm să dimensionăm nevoia cetățeanului în banii care avem, de fapt nu acoperim nimic din ce are nevoie sibianul. Este un exemplu foarte clar de proastă gestionare a unei situații. Da? Au pornit de la un proiect corect, pe care n-au reușit să-l finanțeze liderii locali, deși au guvernarea, da? Deci liderii locali, vorbim aici despre PNL, participă de ceva timp la guvernare, n-au reușit să găsească finanțare pentru spitalul ăsta, iar acum suntem în situația care ar vrea să-l micșoreze ca să încapă în banii pe care i-au. Asta nu este o soluție. Deci, ca să înțeleg, ei au doar un proiect, nu au un spital, au renunțat la fonduri și acum micșorează și proiectul, probabil până când o să ajungă să nu mai aibă deloc nimic. Nici proiect, nici spital, nici bani. În ritmul ăsta cred că ajunge să avem o clinică, nu un spital județean. Și aia pe hârtie. Și asta pe hârtie, bineînțeles. Nu s-a făcut absolut nimic, nici măcar o cazma de pământ nu s-a scos din locul unde ar trebui să fie spitalul județean. Suntem în stadiu de discutăm despre proiect și discutăm de ani buni și la modul în care știe să facă PNL-urile lucrurile. Dacă la fel se procedează ca și cu Tribunalul Sibiu, care iată sunt 13 ani de când stă cum stă, mai discutăm peste 20 de ani despre Spitalul Județean Sibiu. Sportul din Sibiu se încadrează la cam toate domeniile din Sibiu, e în stagnare. Da, e în stagnare, se face sport, dar se face sport la nivel de particular. Sunt cluburi private, sunt oameni cu inițiativă, privatul face sport la Sibiu. Problema este alta, că dacă vrem să nu avem nevoie de spitalul județean de care vorbeam, ar trebui să facă sport de acum, sport de masă copiii și copiii de la vârstă foarte fragedă. Dar n-au unde, pentru că bazinul Olimpia, de exemplu, este un bazin olimpic la Sibiu, stă închis de ani buni, pentru că nu are finanțare pentru a fi renovat. Noi avem echipă de săritori la Sibiu, nu au unde să se antreneze, pentru că acum sună foarte prost, dar bazin fără apă e greu să te antrenezi. E destul de greu să te antrenezi. Nici David Popovici n-ar reuși să se antreneze într-un bazin fără apă și nici nu-i dorim lui David Popovici. Nu. Și dacă ne aducem aminte, David Popovici a insistat pe nevoia de infrastructură, a insistat pe nevoia de bazine și atunci când a fost medaliat și toată lumea se uita la el, David Popovici a zis: ca să fim din ce în ce mai mulți, ca să nu fiu eu o excepție, trebuie să investiți în infrastructură sportivă de masă. Lucrurile sunt foarte simple. Noi avem, cel puțin pe hârtie, o strategie națională sportivă. O strategie națională sportivă începută în anul 2021 pentru a fi dezvoltată și care a rezultat în 288 de pagini de scris. Și anume, în cea mai mare parte sunt analizate 5 țări, din ce mi-amintesc eu este vorba de Australia, Irlanda, Anglia, Canada și încă o țară pe care nu mi-o amintesc în momentul ăsta. Aproape 200 de pagini din această strategie națională sportivă este analiza strategiilor din țările astea. Foarte prost alese țările, foarte prost când le compar cu România, pentru că ele au o tradiție de 100 de ani cel puțin de investit în sport. Sunt la cu totul alt nivel față de unde suntem noi și cu totul altă putere economică de a investi în sport. Ori statul român nu face lucrul ăsta, nu poate să se compare nici cu Australia, nici cu Irlanda, nici cu Marea Britanie în investitul în sport, deși asta ar trebui să facă. Da? Statul român acum, prin Agenția Națională pentru Sport, are o groază de baze sportive care sunt în paragine. Și aici la Sibiu avem, inclusiv bazinul Olimpia aparține tot de fostul MTS, Ministerul Tineretului și Sportului, și un alt exemplu este stadionul de rugby.
stadionul de rugby care mai rezistă doar prin grija câtorva cluburi private care, din banul propriu, îngrijesc acel stadion de rugby. Am luptat și m-am luptat. Am fost inclusiv la doamna Lipă, încercând să discut cu dânsa o strategie de a scoate aceste baze sportive din paragină, de a le da într-o formă de administrare, concesiune. Găsim o formă legală. Dacă nu o găsim, putem să creăm baza legală pentru a da aceste baze sportive de la statul român, care este un prost gestionar în general, și să le dea acestor cluburi private care știu, pot și au și banii să investească acolo. Doar că nu pot să investească bani că nu sunt ale lor. N-au nicio formă juridică de a deține acel spațiu. Ei practic stau în chirie câte 2 ore pe zi cât se antrenează acolo. După care vine administratorul statul român și nu face nimic. Da, nu face nimic la gazon, nu face nimic la tribune, nu face nimic la vestiare, nu face nimic ce ar trebui să facă acolo. Clubul ăsta de rugby de care vă povesteam are 70 de copii. Vorbim de copii între 6 și 14 ani care joacă rugby pe terenul respectiv. Visul meu este să văd 200 de copii care joacă rugby acolo, să văd un sport practicat în masă, pentru că doar în felul ăsta, dacă practici un sport în masă și ai o bază largă de selecție, vei ajunge să ai și performanță la vârf. Deci, societatea civilă, avem așa, antreprenorii vor să facă lucruri, au finanțări, societatea civilă vrea să facă lucruri, oferă finanțări și statul, deși nu l-ar costa nimic, nu este în stare să facă niște hârtii, să semneze niște hârtii, pentru ca oamenii ăștia să vină cu resurse și să facă ceea ce, de fapt, statul trebuia să facă. Agenția Națională Sportivă, că vă spuneam mai devreme că am avut o discuție cu doamna Lipă, nu știe nici măcar nu știe exact ce are. În momentul în care Agenția Națională Sportivă a fost creată prin desființarea Ministerului Tineretului și Sportului, a plecat tineretul la familie și a plecat cu unele baze sportive. Un exemplu cred că ar fi IOR-ul din București. Nu sunt convins, dar cred că baza IOR din București a plecat la Ministerul Familiei și Tineretului. Agenția Națională Sportivă, condusă de doamna Lipă, nu știe în momentul de față nici ce are. Da? Te duci la ea și spui, am un teren de rugby la Sibiu, și asta este experiența mea cu doamna Lipă. Te duci și spui, am un teren la Sibiu, haide să găsim o variantă în care să-l gestionăm, să investim în el și să-l transformăm într-o bază sportivă pe care sigur că nu o să o ținem numai pentru rugby. Acolo se poate face atletism, se poate face fotbal, se pot face multe lucruri acolo, dar dați-ne posibilitatea să băgăm acei bani necesari pentru baza sportivă. Și am zis, da, dar eu nu știu dacă este a mea. Asta a fost răspunsul. Deci și cum să fac? Eu, investitorul, să vă spun că este a dumneavoastră și haide să găsim varianta juridică. Nici cea mai mică intenție de la doamna Lipă, am văzut scandalurile pe care le-a generat doamna Lipă, dar nici cea mai mică intenție de a face baza aceea practicabilă pentru copiii din Sibiu. Nimic.